Salutare tuturor, oameni, v-am găsit la acest prim episod de pe acest canal. Numele meu este Bogdan Des. Da, să începem. Pe acest canal va apărea... Ce să apare? Va apărea Block Strike, adică acest joculeț. Așa. Pixel Gun 3D, acest joculeț. ASEO pe acest joculeț. Poate și acest joc, că nu știu. Și jocul pe care le mai găsesc eu. Pe acest canal va apărea și vlogging. O să fim foarte activi, o să fim foarte glumeți, o să fim cei mai tari. Doar dacă mă ajutați voi. Și sper să mă ajutați, să mă criticați. Am un canal care am 20 de abonați. Pe cel mai activ eu, pe celălalt numai vlog apărea și m-am gândit și pe ăsta să apare numai gaming și unor vlog. Deci, da. Așa să vă spun, coma. Așa. Vreau să vă spun că dacă auziți ceva pe final, scuzați-mă. Păi și dacă v-a plăcut acest episod, ce-a fost Bogdan, nu uitați să dați un like, să dați video și altora ca să mă vadă. Și dacă sunteți cât mai mult activi pe canal, atât mai mult o să postez eu. Cam atât cu acest episod, ne vedem data viitoare.